Facem astăzi o tăiere la columnar pe specia cireș. Cireșul columnar fructifică în general, majoritatea columnarilor fructifică ca un cireș normal, adică cu o fructificare pe ramuri anuale și pe buchete de mai. Și cazul nostru este la fel. Vedeți, avem așa, ramuri anuale, vedeți, care fructifică la bază, așa cum am vorbit și în alte tutoriale, pe acești muguri bombați, vedeți. Aici sunt câteva inflorescențe, ceea ce înseamnă că fiecare inflorescență va da naștere la mai multe flori, deci vom avea mai multe cireșe. Și am spus eu în alte tutoriale că atunci când scurtăm o ramură anuală, o facem pentru că generează lăstari noi, adică ramuri anuale, da, din următorii muguri care rămân pe ramură anuală. Adică de aici unul, de aici unul sau de aici unul, la distanța asta de 3 cm între ei. Nefăcând scurtări la ramurile anuale, da, vom avea lăstari noi și ramuri anuale noi din vârf. Și din vârf cum vedem aici? Vedem așa, 1, 2, 3, 4 ramuri vor pleca din vârf, dar cel puțin 2 vor pleca din vârf. Ce înseamnă asta? Că vor pleca din același punct. Plecând din același punct, ce se întâmplă? Vor genera ca și celelalte ramuri muguri floriferi și vom avea muguri floriferi aici și încă o ramură aici. Vom avea o aglomerație de inflorescențe cu foarte multe cireșe care se îmbolnăvesc și nu, chiar dacă nu se îmbolnăvesc, le tratăm, nu le consumăm pentru că sunt improprii. Adică nu se maturizează, nu au dulceață, nu au aromă și așa mai departe. Asta ca aspect general. Deci tăierea la columnar se face în felul următor. Ca și la cireș, numai că urmărim ținerea ramurilor anuale aproape de axul central. De ramura principală care este singură, de fapt, la columnar. Axul central. Tendința este așa, de a scurta și a ne duce, de a scurta și a ne duce. Uitați cum s-a făcut aici, da? S-a făcut o scurtare de aici, vedeți? A generat 2 ramuri anuale, s-a scurtat de aici, de scurtat s-a scurtat, vedeți? A plecat încă una încolo, acum se scurtează de aici și pleacă încolo și atunci acest cireș columnar va ajunge în situația asta de aici, undeva la 1 metru, și la bază de garnisit, pentru că am spus noi acolo că partea care fructifică, de la ramura anuală, partea care fructifică, uitați aici, vedeți? Partea asta care fructifică, în anul următor aici nu mai avem nimic. Iar din mugurii care rămân ar trebui să se formeze buchete de mai, așa cum s-au format, cum este ăsta, vedeți aici? Ăsta e un buchet de mai pe o ramură de 2 ani, uitați. Ăsta și ăsta. Iar asta e ramura anuală cu muguri floriferi care urmează în această vară să înflorească. Ce urmărim noi? Urmărim la fel ca și la ceilalți columnari, da? Dacă vreți să facem columnari, adică pe un singur ax. Urmărim să avem un cilindru de sus și până jos. Nu facem baza mai mare și partea de sus, latura de sus mai îngustă să formăm un trunchi de con. Nu. Facem un cilindru. Și haideți să vedem mai sus aici ce avem. Avem o ramură, vedeți aici, de 2 ani, de 3 ani de fapt, ramură de 3 ani, ramură de 2 ani și ramură anuală. Așa cum am vorbit, cu muguri la bază, și asta și asta. Dar ne-am depărtat undeva la 60 de centimetri față de axul central. Acum, noi trebuie neapărat să venim înapoi. Și cum am spus că venim noi înapoi? Facem o tăiere în fața unui buchet de mai și ne apropiem de axul central și în cazul cireșilor mari ne apropiem de pom. Venim aici, facem o scurtare, vedeți, de aici? De aici acum, din acest buchet de mai, vom avea inflorescențe, dar în vârful lui știm noi că fiecare vârf dintr-un buchet de mai, vârful lui este un mugure vegetativ. El va pleca acum în vegetație și va da naștere un lăstar ca o ramură anuală pentru viitor, adică pentru anul următor. Facem și aici la fel, lăsăm un singur buchet de mai să genereze, sau 2 să genereze fructe și încă un lăstar în zona asta. Ne apropiem cât de mult putem. Iată, aici, în zona asta, vedeți, unde ne apropiem. Ne apropiem de ăsta sau de ăsta. Și atunci ce facem? Îi luăm pe amândoi, și acest buchet de mai și pe acest buchet de mai, îl facem în așa fel încât să genereze lăstari anul acesta și ne-am apropiat, uitați, cu cât. Deci în loc să facem acum scurtări de aici, așa, sau de aici, să mergem mai departe, ne întoarcem către partea centrală a pomului. Așa facem și aici, vedeți? La fel facem și aici, lăsăm fructificare și facem o scurtare, da, din fața unui buchet de mai ca să genereze noi ramuri de rod anul viitor. Mergem în sus, pe cele o să coborâm, mergem în continuare în sus. Partea asta de aici a căutat mai mult spre lumină, vedeți? Partea asta
Toate este spre lumină. Era, trebuie acum, în mod normal, mai rotit, că el e pus la ghiveci. A trebuit rotit, pentru că partea de sud-est bate către mine acum și nici la răsărire nu prinde soare, nici la apus. Atunci el se axează doar pe lumina care o primește la ora 12. Facem o scurtare și aici. Aici vedeți că avem 3 buchete de mai, atât a putut el să mai facă. Ce facem aici? Scoatem 2 buchete de mai, lăsăm o singur buchet de mai să genereze un nou lăstar. Vârful de creștere este bun, vedeți, așa trebuie să arate. Are 2 ramuri anuale, foarte bune. O să scurtăm una, cum vedeți dumneavoastră, o scurtăm aici la 2 muguri vegetativi ca să ramifice aproape aici și nu de la distanță, iar partea centrală îi dăm creștere în continuare, scurtând din fața unui mugre vegetativ de aici, în partea asta opusă. Deci am rezolvat partea de sus, venim către bază și aici, vedeți, este foarte frumos făcut. Are ramificații aici, are ramificații aici, are ramificații și aici, peste tot, foarte bine, cu buchete de mai, dar buchete de mai puține, pentru că nici acest pom, care îl vedeți dumneavoastră, nu este atât de bine corelat cu rădăcina sau nu are ce trebuie, nu este foarte bine dezvoltat, nu e atât de viabil, să spunem așa, crește la nevoie. Trebuia să avem buchete de mai aici, ăsta de aici, buchetul de mai, a murit, vezi? Deci nu e bine, nu e în regulă. Facem scurtări acum și ne apropiem de axul central. Cum facem? Scoatem partea centrală, deci că avem 3 ramuri, foarte multe, da? Partea asta o dirijăm încoace să ocupăm spațiul ăsta de aici, vedeți? Și facem o scurtare de undeva de aici, dar nu, mai de jos de aici, da? Ca să genereze un mugure vegetativ în zona asta, să facem o ramură anuală în zona asta, să ocupăm și spațiul ăsta de aici. Bun. Același lucru facem și aici, vedeți? Ținem cont, acum toți suntem aici, partea asta este liberă. O să facem o scurtare de aici, așa, ca mugure unul sau celălalt de aici să pornească în zona asta, ne-l alegem noi cum vrem în vară și lăsăm pe el să plece, iar celălalt opusul lui îl dăm cu mâna jos. Vor porni 2-3 răstari. Dar ce facem noi? Ne alegem pe unul care ne convine nouă în vară, asta în luna iunie, la sfârșit pe 1 iunie. Venim aici, vedem care mugure pleacă ca și vegetație în alungire în zona noastră, iar pe ceilalți îi dăm cu mâna jos. Nu lăsăm să concureze pe zona asta. Lăsăm doar un mugure care vine pe zona noastră. Aici ce facem? Facem și aici o scurtare, da? Tot așa, foarte, foarte de scurt, la un mugure 2 vegetativ, să avem ramificații aici. Aici căutăm să facem așa. Facem o ramificație cât mai scurtă jos, vedeți? Ca să facă ramuri de rod în partea bazală și la fel ne uităm dacă putem să-i lăsăm toți mugurii ăștia și toți lăstarii ăștia sau facem ca sus să ne apropiem de pom. Și eu zic să ne apropiem de pom pentru că deja distanța este de 50 de centimetri. Ce facem? Scoatem ramura asta de 2 ani, vedeți? Și rămâne ramura anuală cu muguri floriferi și 1-2 vegetativi, din care se plece 2 lăstari. Și ne-am apropiat foarte mult de bază, da? Același lucru facem și aici, vedeți? Tot așa, scurtăm mai mult. De ce scurtăm mai mult? Scurtăm mai mult ca să ne apropiem de pom, ca ramificațiile care vin să pornească de aici și nu din vârful ramurii. Facem și aici la fel o scurtare. Aici ce avem? Avem ramificații, una pleacă în sus, da? Și una pleacă către lateral. Asta care merge în sus nu și are rostul aici, scoatem la inel. Bun. Și aici mai facem încă o dată o intervenție, scoatem, uitați de aici cât mai de aproape, să rămână 3 muguri vegetativi sau 2, ca să poată să genereze alte ramuri anuale. Bun. Deci, asta a fost prima observație, prima intervenție. Mai avem un lăstar aici, vedeți? Nu lăsăm acum să se alungească cum vrem sau să pornească ramificații din vârf. Nu, facem cum vrem noi și îi dăm o scurtare să genereze ramuri de aici, să rămână mai aproape de baza pomului. Ce mai facem noi în continuare? Acum, având în vedere faptul că el este pierdut pe zona asta, nu are ramificații, căutăm să-i facem câteva incizii, să vedem dacă o să răspundă, pentru că nu prea îl văd eu așa puternic. O să facem câteva incizii în zona asta liberă, unde nu avem ramuri de rod, ramuri anuale, să vedem dacă o să reușim să generăm ceva.
Aici este o zonă unde a avut ceva odată, vreodată. Facem o incizie deasupra, da? Până la lemn, da? Până la lemn. Mai facem una aici. Tot așa, la 2-3 mm de... Așa. Mai facem o oprire de sevă aici. Și mai facem una în zona asta, ne uităm să vedem unde a avut frunză, unde a avut găstar, că e cel mai probabil să pornească de aici. Aici. Bun, am făcut și inciziile, am făcut tăierile, acum urmează un tratament pe bază de substanțe cuprice, ca și dezinfectant, și un insecticid care să distrugă eventuale ouă de purici, puricile negru în special, care atacă cireșul. Ăsta a fost tutorialul, la revedere și succes pe toată linia!